v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală. Ce înseamnă asta? Nu are o limită de timp. Este valabilă din momentul în care voi urmăriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, totuși, este o lectură generală, colectivă, așa că vă rog să luați acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. Și haideți să începem această lectură și să vedem care este energia, dragilor mei, din Pești în acest moment în care fac această lectură și în care voi urmăriți această lectură. Care este energia, dragilor mei, din Pești în momentul când urmăriți această lectură. O energie de vești, de noutăți. Și o energie, aș mai spune, avem judecata care îmi vorbește de ceva ce oarecum a murit, dar renaște, da? Poate ați primit vreun apel telefonic, vreun e-mail, o comunicare reală care ți-a dat un impuls să treceți la acțiune și poate, nu știu, să scăpați de vreo prejudecată, să scăpați poate de vreo vină și în felul ăsta să vindecați un proces de vină, un proces de culpă, ori a voastră, ori a altcuiva, sau pur și simplu să începeți să recoltați ceea ce voi ați semănat cu ceva timp în urmă și care voi îl credeați pierdut definitiv. Da? Este aici ca o renaștere. Ca o renaștere a ceva ce voi credeați pierdut sau închis. Cam asta este energia generală. Haideți să vedem acum ce ne spune și Rider White. Tarotul Rider White. Ce vine pentru dragii mei din Pești în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Să vedem. Da? Interesant. Bun, dragii mei, ia să vedem ce avem aici. Cum sunteți voi acum? Voi în acest moment cu acest 10 de cupe sunteți destul de bine, aș spune. Orică sunteți într-o perioadă în care vă cunoașteți mai bine familia, într-o reuniune, vă pregătiți poate de un eveniment, dar care ține în general de familia mare, sau pur și simplu ceva care, așa cum bine am văzut, renaște și o stare de bine, o stare de bucurie, o stare de liniște din punctul ăsta de vedere emoțional. Ce nu poți vedea sau ce consider că nu este important pentru tine, faptul că aici am două aspecte. Dacă vorbim de ce nu poți vedea, este faptul că există totuși un blocaj, poate la nivel inconștient, în care posibil să depinzi de cineva, de o anumită persoană, iar asta cumva să te blocheze, să aducă această incapacitate de a vedea lucrurile foarte clar. Sau să nu poți vedea faptul că sunt situații în viață în care trebuie să vă asumați anumite riscuri. Trebuie să vă asumați anumite riscuri și nu neapărat să aveți acea gândire în care, dom'le, eu trebuie să mă sacrific, că trebuie, ce să fac? Asta este, trebuie să-mi fac datoria. Da? Posibil, de asemenea, să nu vedeți sau să nu vreți să-i dați importanță, că în momentul în care tu vrei să faci ceva la nivel personal,
să nu o poți face din cauza unor anumite lucruri, unor anumite persoane sau unor anumite situații. Asta este ce îmi spune această carte. În schimb, ce este important pentru voi, avem aici justiția. Este important pentru voi, poate, părerea unei energii de aer în speță, poate să fie Gemeni, Balanță, mă scuzați, nu știu de ce am zis Gemeni, Balanță. Ori o energie care are legătură cu această zodie, cu zodia Balanță, cineva care de obicei are o severitate excesivă sau este foarte puțin flexibilă sau într-adevăr are inteligență, este cineva posibil chiar intelectual, dar care nu prea arată foarte mare flexibilitate și căreia voi într-un fel sau altul i-ați da oarece importanță. Acum, dacă mă întrebați pe mine poziția personajelor aici, nu știu eu, dar cumva cred că mai degrabă ar fi o obligativitate de a-i da totuși importanță, dar nu știu cât de tare o și faceți. Da? Dacă nu putem vorbi de un adevăr, de o sinceritate, care pentru voi este importantă în acest moment, și într-un fel sau altul aș zice că vreți să vi se respecte anumite norme, să existe o anumită integritate, mai ales dacă sunteți oarecum interesați și de chestiuni juridice. Poate că important pentru voi este, nu știu, să căutați un notar, să căutați un avocat, să căutați ceva cu chestiuni legale. Și asta este important pentru voi. Cumva ca adevărul, dreptatea să iasă la lumină. Poate să fie și acest lucru. Ce ar trebui să știți, în schimb, și avem un cavaler de bâte, zodii de foc. Și acum, dacă tot am ajuns la zodii, trebuie să știți că avem așa, Balanță, avem Berbec, Leu, Săgetător, Taur, Fecioară, Capricorn. Da? Ce ar trebui să știți voi? Ar trebui să știți că există aici o energie care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de foc, nu e obligatoriu, fiind o lectură ultra-mega generală. Ar trebui să știți că acest cavaler de bâte este cineva care nu se lasă ușor și nu se lasă cu una cu două. Este cineva foarte aventurier, foarte pasional, este adevărat, dar este cineva care e doritor de noi orizonturi, de noi schimbări și care are o impulsivitate destul de mare. Că este un personaj încântător, da, dar este totuși destul de volatil atunci când vorbim de relații. Că trăiește cu intensitate, cu entuziasm toate lucrurile, da, dar în același timp acționează foarte impulsiv. Și lucrul cel mai important este că își valorează foarte mult libertatea. Și nu se simte deloc comod atunci când cineva încearcă oarecum să îi îngrădească, da? Sau să o facă să se simtă sau să-l facă să se simtă legat de o relație sau de un proiect. Mare atenție! Deci este cineva care totuși nu se compromite pe termen lung și asta poate să fie valabil nu numai pentru viața sentimentală, cât și pentru viața profesională, da? Este cineva trecător, este cineva pasager în viața voastră. Acum putem vorbi de asemenea ceea ce tu trebuie să știi, mai ales dacă aveți vreun ascendent într-o zodie de foc, este tocmai acest lucru, că sunt momente în viață în care, cel puțin în acest moment, nu sunteți dispuși oarecum să vă compromiteți, poate pe termen lung vis-a-vis de o colaborare, de un proiect, de un plan pe care voi îl aveți. De ce? Pentru simplu motiv că nu vreți să vi se îngrădească libertatea, nu vreți să vi se îngrădească independența într-un fel sau altul.
ar putea fi și acest lucru. De ce anume trebuie să țineți voi cont? Și avem un cavaler de monede. Ar trebui să țineți cont de faptul că lucrurile care în general se mișcă încet, pentru că aici avem rapiditate, energie, da? Și aici avem totuși lucruri care se mișcă încet și lent și care privesc către viitor. Avem o altă energie, de data aceasta o energie de pământ, care poate reprezenta, așa cum am mai spus, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar este cineva care se mișcă stabil, se mișcă încet, dar sigur. Acest cavaler de monede este cineva practic, cineva terenal, cineva care este foarte atent la finanțe, care aduce siguranță, care aduce stabilitate. Probabil că singurul aspect oarecum negativ, cel puțin în această lectură, este încăpățânarea. Faptul că de obicei este o fire încăpățânată care își dorește oarecum să se facă lucrurile numai într-un anume fel. Aici să zicem că ar fi problema, da? Cel puțin în această lectură cum se văd lucrurile, dar este cineva care nu este rupt de realitate, nu îl poți duce cu zăhărelul așa, este cineva cu picioarele pe pământ și în general nu prea lasă nimic la întâmplare, da? Și ceea ce construiește, le construiește pe baze solide. Cum de asemenea, dacă și voi poate aveți un ascendent în zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, de ce ar trebui să țineți voi cont? Ceea ce voi căutați. De asemenea, și acest cavaler de monede este totuși total la pol opus față de acest cavaler de bâte. De ce? Pentru că vrea ceva stabil, vrea ceva sigur, vrea ceva constant, vrea loialitate și probabil că și voi la rândul vostru asta căutați, mai ales cei care aveți un ascendent posibil într-o zodie de pământ. Chiar dacă, așa cum bine am mai spus, câteodată sunt dați și voi dovadă de un pic de încăpățânare, un pic de ambiție, dar asta cumva nu șterge principiile și valorile pe care voi vreți să vă construiți, poate relații sau conexiuni. Care este surpriza? Surpriza vine cu 3 de cupe, dragilor. Surpriza voastră este una legată de o celebrare, de un succes. Un succes pe care, desigur, îl vedem aici. Există o recoltă pe care o veți lua. 3-ul de cupe îmi vorbește de celebrare, de abundență, de faptul că veți împărți cu ceilalți ceva care pe voi vă bucură și ceva care vă aduce satisfacție în viața voastră. Este surpriza voastră, dragilor, pentru această perioadă. Așa că un eveniment fericit, un eveniment care să vă bucure alături de cei dragi vouă, de prieteni, de amici, de familiari, de cei pe care voi îi considerați apropiați sufletului vostru sau cercul vostru intim. Haideți să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru voi, dragii mei din Pești, pentru această perioadă și spune așa: fi sincer cu tine însuți. Dacă asculți ceea ce îți spune inima, vei fi capabil să vezi unde se ascunde sau ce se ascunde dincolo de această situație. Nu trebuie să-ți fie teamă să admiți un adevăr, așa cum bine am văzut, pentru că noi te ajutăm și te ghidăm ca tu să poți duce la capăt schimbările pe care trebuie să le faci. Asta apropo de acest spânzurat. Dacă tu vei recurge la ajutorul nostru ca și parte divină, noi îți vom da curaj și valoare ca tu să poți obține acea forță necesară și să ai mai multă grijă de tine însuți, de tine însăți. Concentrează-te pe adevăratele tale dorințe, iar îngerii vor face ca ele să se îndeplinească. Este de fapt un îndemn de a cere sprijinul, știți foarte bine, da? Noi când tot
oamenii, da, din punct de vedere cel puțin biblic, religios, când a venit pe pământ, Doamne a zis, Domne, le dau ce este mai de preț, le dau posibilitatea de a alege, liber arbitru, în așa fel încât nici îngerii și nici măcar celălalt cu cornițe să nu-l poată trece. Să nu credeți că e o vorbă la noi, la români, care spune m-a pus ăla cu coarne să fac. Nu. E foarte ușor să dai vina. De fapt, acțiunea n-a făcut-o, acțiunea ai făcut-o tu. Da? Deci nimeni nu te pune să m-a pus Dumnezeu să fac. Nu. Este o alegere, pur și simplu, că noi la nivel mental nu vrem să o acceptăm, este altă mâncare de pește. Dar tocmai de aceea se spune, fii sincer cu tine însuți, cere sprijinul divinității, universului, cui vreți voi, în funcție de ce credință aveți fiecare, de a fi capabilă să vedeți exact ce se ascunde în spatele scenei, în spatele acestei situații pe care voi o traversați, pentru că, din câte văd eu aici, sunt lucruri pe care voi se pare că nu le puteți percepe și nu le puteți vedea. Iar în necunoștință de cauză, atunci puteți lua decizii, puteți acționa total neinspirat și probabil puțin benefic pentru voi. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi de data aceasta. Eu vă mulțumesc pentru prezență, ca de obicei. Mulțumesc tuturor celor care își aduc aportul și sprijină acest canal și implicit pe mine prin intermediul like-urilor, distribuirilor, comentariilor voastre și a faptului că vă abonați. Așa că le urez bun venit celor proaspeți abonați acestui canal, cum de asemenea invit pe toți ceilalți care dacă ați rezonat, v-a plăcut și mai vreți să vedeți, desigur, abonați-vă, este gratuit, la fel ca și celelalte lucruri cu care voi puteți să contribuiți în dezvoltarea acestui proiect. Nu uitați de clopoțel, activați-l, este gratuit și el, iar el activat, odată activat, vă anunț atunci când eu fac publicații, urc lecturi noi. Da, aici pe canal, în așa fel încât voi să nu pierdeți nicio lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, să aveți parte de multă energie pozitivă și desigur de multă lumină, mai ales în suflete și în gânduri, dragilor, să puteți vedea toate situațiile fără probleme, în așa fel încât să faceți alegerile cele mai bune și benefice pentru voi. Așa că până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!